avem. Și dacă bem, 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 fică avem. Nu e o problemă, banii mari pentru noi suntem plini de euro. Și dacă bem, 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 toate dacă avem. Și dacă bem, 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 fică avem. Nu e o problemă, banii mari pentru noi suntem plini de euro. S-a terminat, drumul a intrat, s-a terminat, gata, tu ai auzit? S-a terminat. Ce băi ești tu data? S-a terminat de ori, gata? Băi, ți-ți arăt și urechile. Nu dau nimic. Spune microfonul. Așa suntem, cine mă place, busarul de la mama nu mai faci. Așa e prietenul meu, vagabond și de la copii de la ceva la cine